Salut! Aici avem batoza Campion, sfărămătoare. Am pus 3 tablițe de astea, sonar încetare. Deja am băgat să vedem cum merge. Merge super. Eu am pus aici în remorca de la motocultor, să fie ușor să-l duc de aici unde îl depozitez. Resturile oceanul adică aici. Acesta îl avem. Mai avem un picuț, mai mult. L-am pus aici în galeata. I-am pus aici un prelungitor de ăsta cu buton. Acum mai dau drumul. Face o gălăgie foarte mare. Se curăță perfect, deci nu este nicio problemă. Doar dacă îi bagi invers, cu partea asta, este care îl curăță complet sau mai lasă pe el. Dar în rest, doar mâini, cu spor. Aici am făcut o mică improvizație, dar n-a funcționat, am tot pe invers. Aruncă foarte tare încolo. Dar foarte mulțumit de produs. Am întâmpinat și primele probleme. Dacă bagi mai tare pe ea, acolo este un loc unde se blochează. Nu știu cât de bine se vede. Da. Și aici în spate. Nu ești atent să iei de aici din fața tambură. Este de acolo de unde scoate. De aici dacă nu-i tragi, se înfundă aici. Da. Oprim frumos. Băgăm mâna. L-am cam forțat eu. Nu trebuia. Da. Nu trebuie să o forțez, să las să meargă un pic de la prăjit. Da? Să vă arăt mai exact. Ies în spațiu acolo unde este grăunța aceea și mai undeva în zona ce acolo este un spațiu cam atâta liber și dacă îl forțezi se blochează, cam atât. Merge perfect. Nicio problemă până acum. O să-i dau bătaie mai departe. Ne auzim. Salut!